Bună ziua! Sunt Valer Cuțita, autor unei cărți, Jurnal de Migrant. Actualmente locuiesc în Germania de 8 ani. Cartea mea, cum am spus, Jurnal de Migrant, e o carte în care se regăsesc mulți cei plecați din România, înainte și după 89. O carte simplă, o carte care, prin bunăvoința unor doamne, este tradusă în limba engleză, spaniolă și germană. Și le mulțumesc acestor trei doamne, doamna Laura din Spania, Anne din Londra și doamna Aura din Germania, care după ce au citit cartea, au spus cartea asta trebuie tradusă în mai multe limbi. Pentru că cei în țara unde noi am decis să trăim și să muncim, să cunoască sacrificiu și să nu ne mai bagi în aceeași oală cu... Știți că mai sunt unii români conaționali de ai noștri care nu fac cinste prin țările pe unde ajung. Și ce pot să vă mai spun despre carte e că am scenariul terminat la care am lucrat împreună cu Cosmin Zahăria, un regizor tânăr. Urmează să facem și un film, dar aici e partea cea mai grea, pentru că avem nevoie de bani. Și când e vorba de bani, foarte în lume renunțe sau refuză să ne ajute. Eu, povestea cărții mele e una, sau plecarea mea din țară e una, un act nebunesc, aș spune eu, scuzați puțin bâlbâiala, un act nebunesc pentru că am plecat din țară cu un leu, îl vedeți și dumneavoastră, și atunci toată lumea a spus, băi, ești nebun, cum să pleci din țară cu un leu, să ajungi în Spania cu un leu, pentru că nimeni nu a crezut în șansa mea și în visul meu de a ajunge în Spania atunci, în 90, 1999, când am plecat eu din România. Repet, am plecat cu un leu. Acum, ca să fac filmul, am nevoie de 1 milion de euro. Bani pe care nu pot să-i obțin decât cu puțin noroc și multă nebunie, aș spune eu. E un proiect nebunesc, dar la fel cum am plecat din țară atunci, în 1999, cu un leu, sper și cred cu tărie în acest proiect și îmi doresc din tot sufletul să reușesc, să demonstrez că pot, la fel, chiar dacă este imposibil, adică imposibil, foarte greu să reușesc în a-mi îndeplini visul de a urmări povestea vieții mele pe ecrane sau TV. Vă mulțumesc și orice ajutor, fie și o distribuire sau cumpărarea unei cărți, jurnale de migrant, ajută pentru a-mi îndeplini visul. Vă mulțumesc și toate cele bune! Bine v-am regăsit! L-ați auzit pe Valer Cuțitar. Știți despre cartea lui, am prezentat-o. Chiar cred că prima prezentare a fost chiar aici. Emigrant. Acum au apărut câteva traduceri. Spaniolă, germană, engleză, jurnal de emigrant. Și m-am gândit, mă, oare ce-i de spus? Din poziția asta, foarte comodă la prima vedere de om care stă în România. Și cred că e de spus următorul lucru. Oamenii ăștia care au emigrat, cred că merită toată admirația. Vorbim de oamenii care au emigrat să muncească.
alții au plecat, dar cei care au emigrat ca să muncească. Toată admirația și m-am gândit, în timp ce citeam cartea, și am citit-o de vreo două sau trei ori, mă gândeam totuși cât curaj. Și îți trebuie un stomac extraordinar de tare, îți trebuie un stomac de fontă, înțelegi, ca să faci periplul ăsta pe care l-a făcut cu un leu în buzunar, Valeri Cuțitar. Și cred că trebuie admirați toți cei care au avut puterea să plece. Eu nu sunt de admirat, n-am avut puterea, n-am avut știința, n-am avut cheful, sau poate am stat prea confortabil aici și am rămas, așa cum vedeți aici. În rest, am umblat. Toată Europa am bătut-o pe la cap la coadă. M-am întâlnit cu foarte mulți oameni care au plecat de aici. Nu o să le spun numai români, că erau și evrei, și unguri, și sași, și o grămadă. Și, băi, e extraordinar cum schimbam între noi niște paradigme. Ei mă întrebau tot timpul, dar ce mai e în țară? Eu îi întrebam tot timpul, cum e acolo? Adică, dintr-o dată, parcă făceam schimb de planete. Schimb de planete pentru că parcă fiecare ar fi vrut să stea în locul celuilalt, în planeta celuilalt, să locuiască planeta celuilalt. Asta mi se pare o grozăvie. Mi se pare o grozăvie frumoasă. Adică grozăviile alea pe care le ții minte, așa cum ții minte o vacanță minunată sau un revelion senzațional sau o vizită la bunici. Adică schimburile astea pe care le făceam la prima vedere, parcă fiecare vrând să se integreze în planeta ăluilalt, erau cumva un fel de, oare cum să-i zic, un fel de, nu amorțire, un fel de, nu mă, dar cum poate să zică, știi când oblojești pe cineva, știi? Un fel de oblojire, na, că nu știu cum să-i zic. Adică cumva fiecare, luând de la celălalt, tot, da? Cuvintele, sorbindu-i cuvintele, fiecare își punea la loc partea care îi lipsea. Da. Mai țineți minte când era cu, cred că Ghionoa era povestea aia în care nu-i așa, făt frumos sau cine era ăla, zbura pe Ghionoa și la un moment dat la aia era foame și ăștia își taie o bucată din picior, din pulpă și îi dă să mănânce ca să ajungă nu știu unde. Ceva în genul ăsta se întâmplă atunci când vorbești sau când am vorbit eu, că n-am atâta experiență cât voi, da? Cu oameni care au plecat. Adică dăruiește fiecare ăluilalt partea care lipsește. Sau lipsește la prima vedere, pentru că în timp ce eu n-aș fi putut să plec, ei n-ar fi putut să revină. De ce? De sistem. De sistem și sistemul ce face? Nu e vorba numai de sănătate, de educație, de impozite, de autostrăzi, etc. E vorba de intrarea în normalitate. În momentul când ajungi acolo, asta mi-explicau, îți dai seama că lumea poate fi diferită. Adică lumea poate fi de bună credință, statul poate fi de bună credință, n-am nicio problemă că mă duc să muncesc X sau mă duc să muncesc Y, sunt la fel de respectat, lucruri care lipseau aici. Noi, pentru că stăm aici, adică cei ca mine care stau în România, cei ca mine care stau în România nu-și dau seama că astea lipsesc. E ca ăla care crește într-o colivie tot timpul și, Doamne ferește, să iei gratiile, pentru că în momentul ăla e debusolat. Asta se întâmplă cu foarte, foarte, foarte mulți oameni. Mie îmi pare foarte bine că se traduce cartea lui Cuțitar. Cuțitar are 8 clase, să înțelegeți. Valeri Cuțitar. Valeri Cuțitar n-a făcut, din câte am văzut eu, cel puțin, nicio greșeală de ortografie, cât de mică. Valeri Cuțitar are un stil de povestire, e povestelnic, cum se spune în Ardeal. Adică are acea îndemânare cinematografică de a vorbi despre evenimente, despre lucruri, chiar despre sine. O să aibă succes în engleză, în germană, în spaniolă, o să aibă succes. Și o să vă spun de ce. Pentru că e foarte americanească povestea. Și spus americanesc. Dacă te uiți în literatura americană, o să vezi că americanii nu sunt ca europenii, cu filozofii, cu balzacianisme de astea, să-ți descriu acest minunat, nu, florile astea, să ți le descriu, nu-i așa, în astea. Știi, Balzac ar fi în stare să le descrie în cel puțin 10 pagini, 15 pagini. Americanii nu fac așa. Americanii spun, astea sunt niște flori, în jurul lor există niște oameni, oamenii vorbesc așa, etc., etc., etc. Și uite, așa au luat o grămadă de premii Nobel pentru literatură. Pentru că sunt direcți. Cartea lui Cuțitar este extrem de directă, chiar brutală uneori, dar brutal nu pentru că
te dă la o parte, ci pur și simplu te obligă să zici, bă, dar eu aș fi făcut vreodată chestia asta. Aș putea să trec prin toate, să mă duc cu un leu. Eu n-am curajul să mă duc cu un leu nici măcar să trec strada până la magazin. Da? Sau, nu știu, să merge fără bani până la, de la Cluj la Turda, 27 de kilometri. Și un om ca cavaler cu țitar pleacă de aici până în Spania și și ajunge. Cu toate peripețiile, cu toate chestiile astea. Eu aș vrea să reușească filmul. Va fi greu, stați liniștiți. Va fi foarte greu. Ați văzut că deja economia se restrânge, încep să apară aricii pe la buzunare. Da, toate astea vor costa. Poate nu se face acum, anul ăsta, poate nu se face la anul, dar poate se face peste 10 ani. E extrem de important să se facă filmul ăsta și să se citească această carte, pentru că te dedublezi. Hai să fim serioși, ăștia care au rămas în țară, hai să ne punem o întrebare. Există vreun om care s-a gândit vreodată, sau există vreun om care să nu se fi gândit vreodată, bă, oare cum ar fi să plec? Că am văzut că vărul meu, că am văzut că vrara mea, că am văzut că fratele meu, că am văzut că sora mea, toți sunt acolo. Eu nu cred că există un om normal, deci nu politicieni și fraieri de ăștia care vin și se îmbuibă, da? Ci oamenii ăștia normali. Eu sunt curios dacă există în România vreunul care să nu se fi gândit vreodată la plecare. Așa cum nu cred că nu există vreunul, dar de o anumită generație, da? Să nu se fi gândit la întoarcere. Dar aici s-ar putea să greșesc. Dar la plecare, vă garantez că ne-am gândit toți. Unii au avut curajul, au scris cărți, fac filme. Alții vă povestesc despre oamenii ăștia care au avut curajul, scriu cărți și fac filme. Adică noi, ăștia mai de duminică. Cetățenii de duminică seara. Sănătate!